Slavă lui Dumnezeu stai născut a lucrurilor, iar slavă împăraților stai în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Aș vrea să ne uităm în această dimineață la Domnul Iisus înainte de înviere și după înviere. E clar că după înviere, El este transformat, dar nu moartea Lui l-a transformat, ci puterea Duhului care l-a dus la viață l-a transformat, dar transformat în ce sens? În sensul că trupul muritor a îmbrăcat nemurirea. Dar acum aș vrea să ne uităm, dincolo de faptul că acum trupul ăsta de slavă are abilități sau capacități mult mai, să zic, înalte decât trupul care nu era încă îmbrăcat cu slavă sau trupul nemuritor. Nu, muritor care nu era îmbrăcat în nemurire, cum am mai citit în Corinteni 15. Dincolo de acest aspect care, da, este wow, este o transformare extraordinară, dar din nou, această transformare nu este produsă de moartea, ci de puterea învierii. Da? Bun. Da. Ca și, hai să ne uităm la un lucru, ca și dorințe, ca și gânduri, ca și plan, oare Domnul Iisus înainte de înviere, deci înainte de moartea sa și învierea sa, e diferit de cel care îl vedem după. Hai să-ți arăt câteva texte. De exemplu, în Matei 10, Matei 10 este înainte de moartea lui și de învierea lui. În Matei 10 vedem așa. Matei 10, versetul 1. Apoi Iisus a chemat pe cei 12 ucenici ai săi și le-a dat putere să scoată durile necurate, să tămăduiască orice fel de boală și orice fel de neputință. Și deci aici vedem că le trimite pe ucenici să propovăduiască, să vindece, să elibereze, da? Asta e Matei 10. Cu cei 12. Putem merge în Luca 10, unde acolo vedem că acest lucru, deși Domnul Iisus a început cu cei 12, dar împărăția lui Dumnezeu trebuie să se extindă. Și după Biblia zice că el a mai luat 17 și l-a trimis să facă exact același lucru. Da? Și asta este înainte de moartea și învierea lui. Vedem, alege 12, le trimite, le dă o misiune, apoi extinde la 70 și le dă exact același misiune. Asta este înainte de moarte și învierea lui. După moarte și învierea lui, putem merge putem merge la Marcu, așa, da? 16 versul 15. Apoi le-a zis, duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice faptură. Și din nou aici vedem că, deși la început, înainte, a fost specific către Israel, la învierea s-a extins la ceva mai mare, adică s-a extins la tot globul, dar misiunea este aceeași. Este, duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice faptură. Deși este un mesaj de propovăduit. Și apoi la versul 17, iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. Apoi dacă mă duc în versetul 20,
Iar ei au aplicat și au propovăduit pretutindeni, Domnul lucra împreună cu ei și întărea cuvântul prin semnele. Domnul, înainte de moartea și învierea lui, lucra semne. Zicea, Tatăl meu lucrează și eu lucrez. Dacă nu credeți în mine, credeți măcar pentru lucrările. Și se refera la minuni, orbi care văd și orbi care umblă, de demonia care sunt eliberați. Deci îl vedem înainte de moartea lui și învierea lui, făcând aceste lucrări, și îl vedem după ce a murit și înviat, face exact aceste lucrări. Da? Adică Biblia ne arată asta. Hai să iau un alt punct. Scopul meu nu este să zic că Iisus, înainte de moartea și învierea lui, e exact cel de după. Am zis, acum are un trup glorificat după. Sunt schimbări după. Că nu degeaba a trecut prin moarte și prin învierea. Dar aș vrea să-ți arăt, deși sunt schimbări, aș vrea să-ți arăt, sunt anumite elemente care, dacă interacționezi cu el, îți dai seama că e tot Domnul Iisus. Nu a schimbat dorința lui de a atinge oamenii cu cuvântul lui Dumnezeu, de a elibera oamenii. Nu s-a schimbat. Descria el, despre el în Faptele Apostolilor 10, unde zice Iisus care mergea din loc în loc, eliberând ce i-a pasat de diavolul, și după înviere nu s-a schimbat. Are același dorință, că oamenii a pasat să fie liberi. Și de exemplu, dacă merg în Ioan 17, Domnul Iisus, nu să citesc, dar poți să citești tu. De exemplu, în Ioan 17, el mijlocește și se roagă pentru ucenici. La versetul 9 zice așa, pentru ei mă rog, nu mă rog pentru lume, ci pentru acei pe care mi-ai dat tu, pentru că sunt ai tăi. Da? Și apoi chiar mai departe o să spună versetul 20, și mă rog nu numai pentru ei, ci pentru cei ce vor crede în mine prin cuvântul lor. Aici intrăm tu și eu. Domnul Iisus a rugat pentru noi. Deci asta se întâmplă înainte de moarte și învierea sa. Nu? Înainte de moarte și învierea sa, îl vedem mijlocind. Nu numai pentru ucenici, dar și pentru cei care nu erau încă ucenici, dar zice, vor crede în mine prin cuvinte ucenicilor. Și pentru ei, mă rog, mijlocea. Și după moarte și învierea sa, ce face Domnul Iisus pentru noi? Roman 8 cu 34. Roman 8 cu 34. Cine îi va osândi? Hristos a murit. Ba mai mult, El a și înviat. Stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Când era pe pământ, mijlocea pentru noi. Acum este înviat în slavă, mijlocește pentru noi. Unde vreau să ajung? Trebuie să încetezi să crezi că pentru că o să treci prin moartea, dintr-o dată îți place prezența lui Dumnezeu. Dintr-o dată îți place să mijlocezi. Dintr-o dată îți place pentru că ai murit. Nu există așa ceva. Atunci, trebuie să avem grijă, să educăm sufletul nostru când știm deja care sunt lucrurile care trebuie făcute în cer. Trebuie să lăsăm Scriptura să transforme mentalitatea noastră. Zicem, pe noi suntem ambasadori cerului. Da, ar trebui să cunoaștem cultura cerului. Și să ne placă lucrurile de sus. De aceea suntem îndemnați, gândiți-vă la lucrurile de sus. Și atunci când ajungi acolo, n-ai nevoie să treci la un curs de adaptare. Ajungi acolo, ești deja în mediul tău. Pentru că
de pe pământ ai început deja să trăiești această cultură cerului, dacă pot să numesc așa. Deci vedem pe Domnul Iisus trece prin învierea, trece prin moartea și învierea, dar vedem cum anumite lucruri care le face înainte continuă să le facă și după. Ai. Ok, te las să te gândești la asta. Dar, din nou îți spun, fratele meu, sora mea, ai grijă de sufletul tău. Moartea nu ne transformă, ne transportă. Așa că fiecare dintre noi să gândească ce fel de versiune a ta, ce fel de versiune a mea aș vrea să se ducă dincolo. Apoi, frate, mai avem de lucrat. Amin. De-aia există desăvârșirea Sfinților. Dar hai să lăsăm că Dumnezeu să lucreze în noi și să ne transforme. Și să dărâmăm orice limită impusă de plafonare. Și să lăsăm ca Duhul lui să lucreze în noi să ne transforme după chipul Fiului Său. Domnul să te binecuvânteze.